Salut! Am o motosapă Ruris 731, parcă așa, cumpărată de anul trecut. Așa. Mare brânză nu făcut ea. Așa. Am luat-o cu ce avea ea dânsa, inclusă. Roți metalici, plug, rarița aia, săpile de dat, săpat, cultivator, așa. Anul ăsta am zis să dau și eu prin porumb, cu cultivatorul. Așa. Am pus cultivatorul și să-i dau bătaie. I-am pus roțile metalice. Am mers la dezmembrare, am luat volanta și un cântar. Așa, ca să nimeresc una apropiată la greutate, să nu fie chiar, fie toleranță, minus, 0 acolo. Și am găsit una, până la urmă la dezmembrări. Diferență de 400 și ceva de grame. Deci nici 500 de grame nu are. Nu știu la ce mașină, avea ăla acolo, că să iau cu placă, că de presiune, că el nu dă volanta. În fine, până la urmă, v-o dat volanta, așa, am cumpărat volanta și acum i-am dat găuri, am găurit-o, așa, am găurit-o cu mașina și nu-i mare meserie să dai niște găuri. Așa, am cumpărat șuruburi, dar șuruburile sunt scurte. Așa că am fost nevoit să caut pe ciubii pe aici să pun niște șuruburi. Până să cumpăr altele, noi. Ia vine cam așa. Opa, așa. S-au potrivit exact. În scobitura la volantă, discul de frână, vine exact. Așa. Volanta vine cam așa. Așa. Venim și cu discul de volantă. Discul de frână, nu discul de ambă. Așa. Îi băgăm ușuroaie. Hai, mă, nu mă frăgăiesc acum. Așa, bun. Așa, nu prea nimerim gaura. N-am îmbătrânit, dar e așa. Nu ne vedem. Așa, ia să ne vedem. Centrăm. Și să băgăm disc. Așa. O intrat. Acum. Punem pe uliță. Opa, așa. Așa, nu le mai strâng eu acum, că să le strâng eu. Așa. Deci acum arată cam așa. I-am pus manicoți, ca să nu, vos nu le-am tăiat. I-am tăiat din flanșă, nu i-am tăiat de aici, i-am tăiat din flanșă și i-am sudat din nou. Așa. Deci cam asta vine, e centrat. Așa.
Așa. Ia să vedem cât are la cântar. Cântarul ăsta am fost și am cumpărat și volanta. Așa. Roata. Ia să vedem la kilograme. Roata goală are în jur de 7,56. Roata goală. Manicos și șuruburi, așa. Ia să vedem cât are acum asta. Contra greutățile astea. Eu am fost să cumpăr între contra greutăți, dar la noi pe magazin nu sunt. Așa că am uitat pe internet. Dar scumpușoare. Da. Ia zură că ține asta. 18, 22, 20 ceva. Da. 18, 22 de kilograme. Ei, eu cred că cu astea face treabă. Cu asta face treabă. Puteam să-i pun niște discuri de frână de BMW, Opel, mașini de astea mai mari, adică și avea discuri de frână mai mari. Dar am zis că cred că e de ajuns cu astea. Dacă nu, am probat un disc și poți să-i pui un disc mai mare de, cum am zis, de BMW, Audi, de astea, mașini mai străini, mai ales dacă pui unul cu aerisire pe mijloc, ăla sunt mai greu, sunt mai mari, dar la 18 kg, acum de la 7 kg, cât avea roata goală, la 18 jumate, eu zic că e merge. Și așa, aceeași operațiune și cu cealaltă roată. Asta e. Deci, greu nu este. Voință. Da. Putere de muncă. Cam asta e. Eu vă salut.